Ia, e rece apa? Da. Eu o să stai pe aproape de aici. Da, așa numai cu alea pe mânuțe poți să stai în apă fără să te duci la fund? Ai încercat? Nu te arunca, să nu te arunci. Să nu te arunci că scapă aia de sub tine și pe urmă nu te văd bine. Poftim? Fii mai pregătită dacă e la, adică Dani. Vino înapoi, așa. Eu am mai luat și Alexile, nu? Ajungi cu picioarele? N-ajunge, cum să ajungă? Dă cu picioarele și vină cu apă. Ajungi cu picioarele, Teo. Încearcă să vezi dacă ajungi cu picioarele. Ajungi? Da? N-ajunge, mă. Ajungi cu picioarele jos? Acum ajungi.